Salut! Vreau să fac și eu un scurt video legat de această motocoasă OMAC pe care am scos-o din service astăzi. Ea a venit din service fără șurub, creație tehnicienilor, iar după ce am tuns astăzi cu ea niște iarbă în curte, datorită montajului deficient, se vede că acest cablu a atins pe motor, pe radiatorul motorului și s-a topit, drept pentru care nu mai funcționează. Povestea ei că a fost în service, a venit din service cu un defect pe cilindru, cămașă de cilindru, datorită faptului că tehnicienii de acolo au spus că nu am știut să fac amestec. O să le prezint aici ce folosesc. Deci avem benzină 95, avem recipientul, da, cu gradație, și ulei OMAC de ungere, de amestec, se și vede aici, se poate citi în doi timpi. Și vom încerca să facem un amestec să vedem dacă ne iese. Da? Hop. Se vede că mai are nevoie încă un pic. Și acum gradația indică fix pe acest amestec, se pune capacul și se amestecă. Același lucru l-am făcut astăzi când am primit motocoasa de la service. Am luat amestec, am băgat în motocoasă, se poate vedea că este amestec de culoare roșie. Stai să și deschidem bușonul. Da, este cu roșu. Închidem așa, pentru că acest produs o să-l trimitem la OMAC. Din nou, vreau să vă arăt aici costul acestei motocoase, da? Ea a fost achiziționată pe data de 24/6, fix un an de zile. Deci gândiți-vă într-un an de zile că n-am folosit-o decât de 2 ori. Iar ea pe 7/6/2023 intră în service și plătesc o sumă aproximativă cât jumate din valoarea ei, plus 100 de lei costul de transport care a fost până la service la ei. Se poate vedea aici că l-am ridicat azi. Deci, într-un an de zile, o motocoasă OMAC n-a reușit să supraviețuiască nici măcar, să zic, 2 tăieri pe această curte de 1100 de metri. Ce vedeți aici, iarba de aici, n-am reușit să o tai cu această motocoasă, ea s-a stricat undeva la jumate. Iarba este uscată aici deoarece am dat cu niște ierbicid Typhoon, foarte bun, vă recomand. Vreau să vă mai arăt o chestie, pentru că tehnicienii de la OMAC au zis că noi nu știm să folosim aceste device-uri și nu știm să facem amestec. Asta este un morman de lemne care l-am tăiat cu această drujbă tot de la OMAC, după cum vedeți. Aici sculele mele, da? Deci vreau să poată să înțeleagă oamenii ăștia că cu această drujbă pe care am folosit același amestec ce v-am arătat mai devreme, am tăiat copacii de dimensiunea asta, să vă arăt aici și niște trunchiuri de copac care le-am tăiat cu drujba ce v-am arătat-o mai devreme de la OMAC. Deci eu nu cred că dânsii sunt sinceri și spun că
defectul este făcut de client. Eu cred că asta este scuza lor numărul 1 pentru toate defectele care le vin și poate o să postez și mai devreme, mai târziu, și niște poze cu ce garanții și ce oferă ei pentru motocoasele lor, în care ei se discriminează de orice defect al motorului doar pentru faptul că tu nu ai știut să faci amestec. Deci, uitați aici. Asta e cantitatea de lemn pe care am reușit să o tai cu drujba de acolo. Ea funcționează tot de un an de zile, fără probleme, nu am avut. Da? Vă arăt și pe partea asta. Și aș vrea să aduc asta la atenția UMAC și să le spun că drujbele lor și motocoasele lor sunt poate produse diferite. Motocoasele vreau să vă arăt că au probleme pe care dânsii nu vor să le recunoască, iar tehnicienii lor care mi-au spus de nenumărate ori că ei nu pot să garanteze că eu am pus amestec și că vina este total a mea, vreau să vă arăt modul în care ei lucrează, da? Deci ei n-au putut să pună un cablu din ăsta de izolare termică până aici, sau când au montat capacul de la această motocoasă, nu l-au agățat de perete ca să n-atingă de motor, respectiv n-au putut să pună un șurub aici care este chiar la vedere. Adică motocoasa asta pot să o întorc pe toate părțile, are mai multe șuruburi de toate tipurile, dar ei aici în față au ales ca să-mi lase o gaură. Dacă eu am trimis această motocoasă fără șurub, puteau să mă taxeze măcar 1 leu, da? Să-l adauge aici 1 leu, un șurub în față ți l-am adăugat ca să iasă treaba bună. Nu, ei au ales ca să-mi trimită motocoasa incompletă. Da? Respect OMAC, mulțumesc pentru experiența de a fi clientul vostru și na, poate sunt și alți oameni care sunt interesați să știe de experiența cu voi și de modul în care vă tratați clienții.